Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Firmământul televiziunii turcești, care a strălucit întotdeauna puternic datorită vedetelor sale, a fost umbrit de o serie de evenimente care i-au înconjurat pe Halil Ibrahim și Slatir Koglu, două figuri a căror conexiune pe ecran devenise un fenomen cult. Această dramă, născută din scenariu și în realitate, a transcendut rapid cercurile industriei pentru a avea un impact profund asupra inimilor fanilor lor. Tumblările neașteptate din viața lor profesională și personală au acționat ca un catalizator puternic, transformând devotamentul pasiv al fanilor într-o reacție activă și pasională. Prăpastia dintre idealul proiectat și realitatea evenimentelor a fost cea care a generat primul și cel mai profund șoc. Loialitatea fanilor lor, în număr de milioane în întreaga lume, a fost întotdeauna de neclintit, susținută de fantezia perfecțiunii pe care ambii actori au întruchipat-o. Tocmai această loialitate s-a simțit trădată și confuză. Pentru mulți, Halil Ibrahim și Slatir Koglu au simbolizat o aspirație romantică, un ideal de camaraderie și chimie care acum părea să se estompeze în mijlocul controversei. Acest sentiment de deziluzie a fost amplificat de faptul că publicul investise o cantitate enormă de energie emoțională în povestea lor, văzând succesele și uniunea lor ca fiind ale lor. Lovitura a fost dublă, pierderea armoniei idolilor lor și spulberarea unei iluzii care devenise prețioasă. Rețelele de socializare, acel barometru neobosit al opiniei publice, au devenit câmpul de luptă al acestei crize, unde reacțiile au variat de la o tristețe profundă la o furie deschisă. Platformele de socializare au fost inundate de mesaje de susținere și, de asemenea, de comentarii dure, fanii fiind sfâșiați între înțelegere și nevoia de a găsi pe cineva de vină pentru deteriorarea situației. Fanii mai tineri au fost afectați în mod special, deoarece drama a perturbat narațiunea simplă și fericită pe care o consumau, confruntându-i cu complexitatea și întunericul inerent al vieții reale. Expunerea publică a conflictului a amplificat durerea și confuzia colectivă. Ceea ce este fascinant este modul în care această dramă a devenit un eveniment de identificare în masă, unde angoasa actorilor a rezonat cu propriile experiențe de dezamăgire și conflict ale fanilor lor. Publicul nu reacționa doar la bârfe, ci își proiecta propriile nesiguranțe și temeri de suferință și discordie asupra vieților vedetelor lor. Reacția emoțională a fost atât de intensă deoarece fanii au simțit că legătura dintre Halil Ibrahim și Slatir Koglu nu era doar profesională, ci o prietenie profundă sau o poveste de dragoste tacită care acum se destrama sub ochii lor. Acest nivel de atașament emoțional este cel care a ridicat criza de la simplă bârfă la un fenomen sociologic. Tăcerea actorilor în anumite momente cheie sau declarațiile lor sporadice și prudente nu au făcut decât să alimenteze focul speculațiilor și frustrării în rândul celor mai pasionați fani ai lor. Lipsa unei narațiuni clare și unificate a lăsat un gol pe care fanii l-au umplut cu propriile teorii și temeri, divizându-se inevitabil în tabere care le-au apărat cu înverșunare pe una sau pe cealaltă. Presiunea pentru cei doi de a se împăca public sau cel puțin de a oferi o explicație satisfăcătoare a devenit insuportabilă, demonstrând că publicul se simte îndreptățit să-și exprime opiniile și să ceară claritate cu privire la viețile celor pe care îi admiră. În adâncul sufletului, grija celor mai loiali fani a depășit simpla curiozitate morbidă și s-a concentrat asupra bunăstării personale a ambilor artiști, pe care îi considerau oameni buni la suflet care meritau fericire și pace. Cele mai sincere mesaje de susținere au fost cele care se rugau pentru sănătatea mentală și emoțională a lui Halil Ibrahim și Slatir Koglu, recunoscând că, în ciuda statutului lor de celebritate, se confruntau cu probleme umane dureroase.
Această facțiune a fandomului a încercat să creeze o bulă de pozitivitate pentru a contracara negativitatea presei și a facțiunilor mai ostile, demonstrând că dragostea pentru idole poate fi o forță vindecătoare. Magnitudinea reacțiilor a forțat presa și industria să ia act de legătura profundă dintre actori și baza lor de fani, recunoscând influența puternică pe care acest public o exercită asupra succesului oricărui proiect. Impactul asupra cifrelor de audiență și a popularității proiectelor lor a fost incontestabil, servind ca o reamintire a faptului că deciziile personale ale vedetelor au consecințe profesionale directe și imediate. Producătorii și managerii au trebuit să se confrunte nu doar cu criza internă, ci și cu nevoia de a calma un public care se simțea afectat personal de conflict. Situația a evidențiat, de asemenea, diferența dintre imaginea publică și realitatea interacțiunilor umane, dându-le fanilor o lecție dură despre iluzia showbizului. Chimia de pe ecran, oricât de convingătoare, a fost doar o parte a unei dinamici complexe care, departe de lumina reflectoarelor, s-a confruntat cu aceleași dificultăți ca orice altă relație profesională sau personală. Această trezire a fost dureroasă, deoarece a estompat linia dintre personajul idealizat și persoana reală, forțând fanii să-și ajusteze așteptările și să accepte imperfecțiunea. Timpul a fost singurul factor care a început să atenueze cele mai extreme reacții, permițând euforiei inițiale a dramei să facă loc unei acceptări mai senine a noii realități. Deși tristețea și nostalgia pentru idealul pierdut persistă, majoritatea fanilor au început să se concentreze din nou asupra talentelor individuale ale lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu, urându-le succes pe căile lor separate. Depășirea acestui obstacol demonstrează rezistența fandomului turcesc și capacitatea sa de a evolua dincolo de controverse. În cele din urmă, evenimentele trăite de Halil Ibrahim și Slatirkoglu sunt gravate în istoria divertismentului turcesc ca un moment crucial, nu numai datorită dramei în sine, ci și datorită intensității răspunsului fanilor lor. Episodul a arătat clar că vedetele nu numai că distrează, ci acționează și ca oglinzi emoționale pentru publicul lor și că atunci când aceste oglinzi se sparg, impactul este seismic. Lecția durabilă este puterea imensă a legăturii care se formează între artist și spectator, o conexiune care, la bine și la rău, transformă vieți de ambele părți ale ecranului. Pascali